Welcome to Sahara! Cam asta se întâmplă aici, dragi prieteni, cum aceasta este realitatea. Here's also had this. We paid for it. You paid for it. He paid. She paid. All the families paid for it, and nothing's happening. We're by the road. You need to listen. Cred că ne-am luat o mare țeapă. Să nu credeți că sunt eu nebun și exagerez atunci când mă plâng. Și nouă ne spuneau că nu sunt corturi în mijlocul deșertului. Ia brevițele, am ajuns la ele. Problemele continuă, nu avem suficiente camere pentru toată lumea, chiar dacă fiecare a plătit. No, we also booked. Why is not working? Perché ci due mesi che funziona, che non funziona. La granița cu Algeria, pentru că văd localnicii, apă potabilă. Romanian music is widely listened here in the desert. Camera noastră din mijlocul Saharei, poate vom merge în altă parte. Possibile cambiato lì perché ci va bene che lì non c'è Non c'è l'aria calda lì, però. Problemele continuă, suntem atacați de cămile. Italiani, scusa, come si può fare funzione per la tenda di lui? Guarda un po', che serve alla Cosmin. Salutare prieteni și bine ați revenit într-o nouă aventură. După cum ați văzut în titlu, începe aventura noastră în deșertul Saharei, 48 de ore în deșert. O să vedem ce se întâmplă, nu știm la ce să ne așteptăm. O să vedeți pe parcurs ce s-a întâmplat. Sper să fie o aventură pe cinste, așa că nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă încă nu ați făcut-o, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult. Și să înceapă aventura. Dar înainte de toate, vreau să vă vorbesc pe scurt despre sponsorul vlogului de astăzi, și anume Surfshark VPN. Indiferent unde ne aflăm, suntem conectați aproape non-stop la internet, fie că ne aflăm acasă, la birou, în vacanță, într-un hotel din Maroc, ca în momentul de față. Siguranța datelor noastre personale trebuie să fie o prioritate. Gândiți-vă la toate momentele în care folosiți Wi-Fi-ul gratuit din aeroporturi, cafenele sau hoteluri. Aceste rețele publice sunt adevărate paradisuri pentru cei care vor să profite de datele noastre. Aici intervine Surfshark VPN, care creează o barieră de securitate între tine și prădătorii digitali. Cu un singur click, toate informațiile tale, de la parole și date bancare până la mesaje private, sunt criptate și protejate. Un alt avantaj al Surfshark VPN este că îți permite să navighezi pe internet într-un mod anonim și fără restricții geografice, fie că vrei să cumperi bilete, să faci plăți online sau să îți verifici contul bancar în siguranță. Surfshark este soluția ideală. Și desigur, dacă ajungi într-o țară cu restricții pentru anumite site-uri, poți folosi Surfshark VPN pentru a le accesa fără probleme. Pur și simplu ți-ai schimbat locația dacă ești în Italia și vrei să te uiți pe Netflix, iar filmele în Italia nu sunt disponibile, ți-ai schimbat locația pe România și poți să vizionezi filmele fără niciun fel de problemă. Mai mult decât atât, în cazul în care nu ești complet mulțumit, ai 30 de zile la dispoziție pentru a primi banii înapoi, fără riscuri, fără complicații. Așadar, nu mai aștepta, intră pe linkul din descriere pentru a beneficia de această ofertă specială, iar pe lângă primești și 4 luni gratuite. Eu mulțumesc celor de la Surfshark VPN pentru că au ales să sponsorizeze acest vlog, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Sì, ma non in mezzo alla strada. Cioè, siamo in mezzo alla strada. Perché tu tieni che un po' messo qua? Ma no, dai, cioè, io ci sono stato qua. Dove? Qua, siamo partiti da qua e siamo andati nelle dune. Non siamo stati in mezzo alla A strada. che Io tempo? la notte voglio... Ne-am luat o mare țeapă cu aceste agenții de turism. Un schem total. Ne pierde bagajele. Am plătit să dormim în mijlocul deșertului și ne cazează aici. Toată lumea e nemulțumită pentru că aventura începe cum nu se poate mai prost. Am plătit foarte mult pentru unele lucruri și din câte se pare nu o să le obținem. Ca să înțelegeți, în momentul în care am cumpărat acest pachet, mi s-a spus că vom merge o oră și jumătate pentru a ajunge la corturi care sunt amplasate în deșert. Vom merge cu microbuzul, după care ne va lua un jeep, ne va aduce la cămile, cum s-a întâmplat, pentru că până aici totul, să zicem că este ok. Am ajuns, doar că, surpriză, aici sunt cămilele, acolo sunt corturile unde ni se spune că vom dormi și e deșert, dar e începutul deșertului, pentru că acolo avem construcții, casele oamenilor, un mare schem, o mare țeapă, prima bilă neagră pentru Maroc. Vedem ce o să se întâmple, dar sunt foarte, foarte dezamăgit. Nu vreau să vă spun cât de mult
am plătit pentru această experiență. Să-i contactez pe cei de la agenție, toți vor face același lucru pentru că toți sunt nemulțumiți. Am fost 18 persoane în microbuz, 18 persoane în microbuz și am cumpărat această vacanță prin companii diferite. Sunt care au rezervat pe Booking, TripAdvisor sau alte agenții locale, iar toți am avut parte de această surpriză. Ideea e că pentru moment suntem abandonați aici, nu știm ce se întâmplă, suntem cu prietenii noștri din Italia, iar acum nu știm ce vom face. Cămilele așteaptă, ni s-a promis o oră și jumătate de mers cu aceste animale până la locul unde vom dormi și până acum nu se întâmplă nimic. Ideea e că noi nu mai avem cu cine vorbi, șoferul a dispărut, persoana care vorbea cât de cât engleză a dispărut, cel care ne-a adus cu jeepul, așa că nu știm unde vom merge. Toți turiștii sunt mulțumiți că vin să-și facă o poză cu aceste animale, că vor merge cu ele. Mâine dimineața la ora 8 ei vor pleca. Practic au plătit 200 de euro de persoană pentru o noapte în deșert. Am ajuns aici la ora 17 și mâine la 8 vor pleca. Noi avem încă o noapte. Oamenii se ceartă între ei, nu se înțelege nimic. Cam asta se întâmplă aici, dragi prieteni, cam aceasta este realitatea. Ne s-a promis una și am primit alta. Țeapa cu eșarfe, că ai nevoie de eșarfe, ai nevoie de... Opa! Hai, Andreea! O să mai vorbesc și în italiană aici, pentru că prietenii noștri sunt din Italia. Este rândul meu. Gata! Am plecat la drum. Măcar ne bucurăm de această aventură. Nu știm cât durează. Le este frică copiilor. Oamenii nici nu au avut timp să-și pună eșarfele. Totul e pe fugă și aici. Cum ați văzut în vlogul trecut, pentru că am făcut două. Cam așa a început vlogul de astăzi, cam așa începe aventura noastră în deșertul din Sahara. E comod, este pentru prima dată când urc pe o cămilă. Prima dată în deșert. Aventura a început cu stângul, sperăm ca totul să fie bine și o să vă spun dacă merită să stai 48 de ore în deșert, dacă merită 2 zile în deșertul din Maroc, atenție, un tur luat din Marrakesh. Nu știam cine îmi suflă în spate, o altă cămilă, este fix lângă buzunarul meu, vrea să-mi fure telefonul. Cred că mâine o iau pe Andreea și plecăm singuri pe aici să colindăm, să explorăm. Trebuie să mai vină cineva să ia cămila, doar că domnul care ar fi trebuit să fie responsabil, care este responsabil, nu vrea să vină, așa că așteptăm pentru că nu sunt două persoane, cămilele sunt legate unele de altele, doar că nu sunt suficiente persoane care să le conducă, se ceartă între ei. ما يمكنش هاد الجماعه يدخل كله شوف هذاك ياسيني ومزورات خياك شوف. Pur și simplu al nostru nu vrea să vină. Non vuole venire quell'altro perché servono due, uno e due. Quell'altro non vuole venire. Am plecat, până la urmă am nimerit în față, nu știu cum, sunt primul, am fost cel puțin, acum am prins alt grup din urmă. Welcome to Sahara. Hey, where are you from? Romania. There is so much Romanian come here. Yes. I didn't know. Ne spune domnul că sunt foarte mulți români care vin aici. Tu dove in Italia? Italia dove? Di dove? Acqua, e molto gente di Italia che viene acqua. Ar trebui să vedem apusul. Aia. Yalla. Temperatura în acest moment este perfectă. Mi-au spus că nu sunt corturi în acea parte, acum rămâne de văzut, o să explorez, nu rămâne neexplorată această zonă.
Hamilla, Hamillo. Hamille. Grupul nostru, până acolo în spate, Because when I walk with shoes, it's too heavy. a venit până la urmă și a doua persoană care nu voia să ne But însoțească. without shoes, it's much better. Yeah, Doesn't for it. it's better. Gata. Ține-te! Opa! Hai visto? Cam asta a fost, am mers 5. Good, very good. Welcome to Sahara! Anch'io spero di no. 10 minuti? Al massimo, al massimo, diciamo, però no. Neanche. Se vai a vedere l'ora in cui ho fatto le foto, Până acum, aventura noastră a durat 10 minute. Am mers undeva la 50 de metri. on the dunes we go with the camels. We don't go back immediately. No, now we will be sit down over Yeah. there, take photo So with the camel with we sunset. go over there. No, the camels after we go back to the camp where you will spend the night. Where you And, will spend the night here or you spend That is all. That is all. We thought that the riding camel was longer. They told us that it was 1 hour. 1 hour. I didn't understand which program exactly you have, but when the boss comes over there for a few minutes, then you ask them the question you want. Lino, vai pieno di Okay. Guarda. Who is the boss? Because everybody is the boss. No, everyone is boss for himself. That's the boss for the camels. The one who's calling. Yeah, he's the man who have a camp because there is other tourists. They can maybe spend for another place for another camp. That's why. And we where need is the camp? Over there? No, there. In the dune? No, over that way. There are no camps over oh. the dunes. No, that way no. But there is that way because there is another hotel. It's many hotel here. And what about all the camping over there in the dunes? What about that? What about them? There are like plenty of camping that you can rent in booking.com, for example, that are in the middle of the dunes. There What is about every no for you understand one point or something. Every hotel they have camp. When you reservation in hotel, that the hotel send you where that you like acceptable. You understand what I mean? Yeah, okay. They have tent, they have room. Now for you not lost your time, we go up there for take photo. Se ci hanno fregato quelli, non loro, no. Questi qua sono solo loro ricevono anche il proprietario dei cammelli Sì. ti dirà io ti carico, mi hanno detto di fare quello e basta. Quello che è sbagliato all'inizio è la persona con cui abbiamo parlato Sì. noi per organizzare il giro. Che loro ci hanno detto il giro è questo cammello bla bla bla, vai nelle tende eccetera, e in realtà no, arrivi qua e dormi lì e il cammello è il giro intorno alla tenda. Quello che avevo fatto, eravamo andati ancora un po' più in giù lungo la strada, ci avevamo mollato in queste case, eravamo saliti sui cammelli e abbiamo fatto un'ora abbondante dentro, abbiamo dormito nelle tende proprio del deserto, cioè non si vedeva niente, e poi il mattino dopo siamo tornati lì e siamo ritornati a casa, cioè qua siamo lì. Certo, Cioè, lì c'è un edificio che costruiscono, i residence. Le tende sono delle tensostrutture. Possiamo giocare. Ci buttiamo ora. Privelișa este frumoasă, nimic de zis. Este spectaculos, dar există un dar. When I booked this trip, Yeah. they told us I will go in a camp inside the Sahara. We will this is inside Sahara. work from here, work with the camel 1 hour and a half, and we'll find the camp there. They yes. Yeah. They say They yes. scammed If us. they depends of the time they arrive. If you arrive before like 5 o'clock, before 2 hours like that, you can have free time for go with camels. But if you don't have all this moment, it's important for you come fast for you look the sunset and then after you go. But it's no problem because tomorrow you don't have the camels where you book. Yeah, But our camps they give you the camels free for take you to the place where there is the bus or the car they wait to you. Then you can go. Okay. Because this is not in program, but they give for us because they give for you because you not come early in the day before. I understand. You understand? Yeah, Because some tourists sometimes like to see the sunset. Important because if you go Yeah, and you yeah. look at the sunset, it's like you don't spend nothing. I understand. You understand? Yeah. That's why that's important for me to change the time, change the program with the temperature. With you don't know where what's come might become windy, might become raining.
You understand? That's Yes. why We you should choose be. to watch the sunset on the camel. You like? Yeah. But is it better for you? You sit down and look. No. Meglio per te. No. Huh? No. We are all the same idea, I think. Yeah. Okay, 1 minute. I will ask. Nu vrei să vedem apusul de pe camelă? We paid for it. We paid for the camel ride at the sunset, like an hour and a half of camel ride. We will be make for you some things for you. Be We paid a lot, Maybe, yeah, we paid a lot. so they scammed us. normally for you understand. Like for example, like tomorrow, where you like when you going back, you don't have the camels in program. No, we had the camel in You program. have in program? Yes. Attendance now. They say he make for you to the camels and tomorrow also. Ok. Okay. Shukran. I know it's not your fault. Because We know that it's not your fault, but We know that, we don't know who to face with. Gândiți-vă că noi avem un avantaj, avem 2 nopți aici, așa că rămânem și avem timp să facem alte lucruri. Dar cei care au fost cu noi, cei care sunt cu noi în microbuz, mâine dimineața la ora 8 pleacă și asta este tot ce obțin, nimic mai mult, și au plătit ca noi. Noi o să avem șansa să ajungem până acolo, ei nu. După 20-30 de minute petrecute aici, așteptând apusul, care este spectaculos, am aflat că aproape toate persoanele sunt în aceeași situație. Oamenii îți vând ceva ce nu au. Cam asta este situația. It's what we thought on Booking. Booking it was saying camel ride to the camping. Get your guide also. See? So everybody. Vedeți cum se vede? So I think we need to talk. Foarte, foarte frumos. It's not like a. But the boss told my husband, if you want to quote and go and see, there are no camping. Io lo vorrei comunque. No, we also booked. Feeling the same way. Not good. You are selling us false information in the tour guide because we book another thing. We all book another thing. It's impossible that 20 persons. Madam, you can told for this for your agent. No, but you are part of the agency because No, it's your own information. yes, in the middle there no have the tent. Not in the middle, but we all of us know persons who sleep inside there, not there, okay? That they took the camel Yes, now to take. go to a ride with the thieves, they sleep there and then go back. You're We were like supposed to have this. We paid for it. You paid for it. He paid. She everybody paid. All the paid for families that. paid for it, There and are nothing's 20 happening. people telling you We're by the the same. road. You need to listen. No have. See your company told for you. You have inside in the tent. The camp it's not have the tent in camp. But also the ride camel, it's not 10 minutes what the description Yes, says. I give for you more now. Yeah. Now just I give for Why you you more. for me more, for her more? Like it's Yes, it should for be everybody you know, more. like, It's Come not on. a gift, it's what we pay for, okay? So Yes, I give for you camels more there. Sneya din A arka. gift. Come on, yes, a gift. come on, come on. Sneya din adan arka. Suntem atacați de cămile. Vor să mergem direct la cazare. Am fost mulți și ne-au oferit o altă plimbare de 40-50 de minute, a zis, în deșert. Și pentru că au văzut că filmez și au înțeles că sunt vlogger, marea majoritate a persoanelor care și-au luat țeapă merg către cazare. Cei din grupul nostru, cei din microbuz, beneficiază de o altă plimbare gratuită, între ghilimele după spusele lor, plimbare pentru care am plătit. Andrei a rămas cu coadă. Plimbarea nocturnă prin deșert a început. Because inside the sun, It's warm. Tomorrow I will do the same, like you. Yeah. But in the morning it will be cold. In the morning, but in the evening, after? In No. evening it's little hot because the sun. Ok. Yeah, but in morning early it's little cold. Dacă am fi fost doar noi, am fi zis că poate am înțeles greșit, dar în grup sunt 18 persoane care au plătit pentru același lucru, plus alte grupuri care, din păcate, nu au mai obținut nimic la schimb. Au zis că le oferă mâine dimineață o plimbare
pentru a vedea răsăritul, o plimbare de 10 minute, care oricum era inclusă în pachet. Acolo avem un puț, văd o fântână. Mâine o să venim să explorăm. Each hotel here they have one well inside the dunes. Ah, ok. Yeah, because the water inside the dunes it's good for drink, camels, for everything. It's natural water. Ok. Not the same as the well outside the dunes. There is water, but you taste them like it's with salt. Ah, ok. A început să bată vântul din ce în ce mai tare. Se simte puțin nisipul, dar până acum nu ai nevoie de eșarfă, nu ai nevoie de ochelari. La începutul vlogului am avut ochelari pentru că aveai nevoie, soarele era puternic și reflecta din nisip. Nu se mai vede, nu știu dacă urcăm până acolo, pentru că se înnoptează. Camila Andrei are probleme. Andreea, trebuie să mergi pe jos până la cazare. This is our job. We can explain in English better for everybody understand. This is stones. It's fossil, natural. In the summertime when there is no tourist, we go with our family and we work for these stones. And this is bottle for sand. Si sta approfittando? Două nopți de cazare în acest loc. Arată frumos la prima vedere. Vedem ce fel arată și în interior. Arată frumos la prima vedere, nu? La prima vedere, da. Hello. How are you? Fine, thank you. Cold. Well, guys, Nova will know that behind here there are cities. Yeah. We are in the middle of the desert. Deja nu e ok nici la cazare. Ori nu avem loc toți, ori... Comunque ragazzi siamo nelle mani del boss, quindi ci penso. Oamenii ăștia au mereu probleme. Two rooms. Two room with the what you call it, with the bathroom. Luxury, yeah. So 2 rooms and for you there is a family of 4, right? Yeah. Another 2 rooms? 1 room, sorry. 1 room for 4. For 2 people. For 2 people. Yes. Yes, and the rest. For 2 people. Okay, so one room for me. 1 room for you. Yeah. It's called. And Can we know where are our luggages? Your luggage is still they dropped it in a camp here. It's only 200 meters. problemele continuă, nu avem suficiente camere pentru toată lumea, chiar dacă fiecare a plătit să aibă un cort separat, adică o familie un cort, 2 persoane un cort, iar până acum acest lucru nu prea este posibil. Cam așa arată camera, arată bine. Haideți prima dată. Baie, avem baie, avem duș, avem toaletă, aer condiționat, arată perfect. La ceea ce s-a întâmplat astăzi, camera arată perfect, cortul arată perfect, măcar atât. Bagajele, încă nu știm unde sunt bagajele. Inițial ne-au spus că mergem să le luăm, după care nu mai mergem pentru că sunt prea departe. Un haos total. Cum e patul, Andreea? E confortabil? Chiar e. Da, e mult mai bun față de la seară. Am dormit pe o scândură. Aici... Nu pare atât de frică. Da, nu e frică seara. Curios e. Până la urmă, să zicem că e bine pe jumătate. Vedem mâine, vedem ce ne rezervă ziua de mâine. Haideți să facem și un room tour cum trebuie, să vă prezint camera noastră din mijlocul Saharei, între ghilimele, o să vedeți și mâine de ce. Un pat, o saltea foarte bună, perne bune, aer condiționat, avem lumină, mai multe lumini chiar, prize, covoare pe jos. Este mai mult decât
decent, este chiar foarte, foarte bine, având în vedere condițiile. Aici avem un dulap, o baie improvizată, ce drept, dar avem baie. Aici avem și gunoi, din păcate, șervețele și o banană stricată, o bilă neagră. Cam așa arată pe afară. Locul arată frumos. În 20 de minute ar trebui să mâncăm. Ni s-a promis foc de tabără, muzică, voie bună, dar până acum nu pare să avem parte de așa ceva. Poate vom merge în altă parte. Possibile cambiato lì perché ci va bene che lì non c'è l'aria calda lì. Problemele continuă. Familia din Italia nu are aer condiționat, adică nu merge, nu au căldură. Noi nu am încercat, s-ar putea să avem și noi această surpriză. Vedem dacă la noi merge căldura. S-ar putea să nu meargă aer condiționat, Andreea. No hot water. Hot water, which tent was it? The last one? Yeah. They will fix it after dinner. When you go for dinner, have dinner, you will come back, it will be fixed. Okay? Okay, and number 2 is that heater, Heated. that on the wall, heating. Yes. You have remote control? Yeah, I will check with the manager and I will tell you. I also need the remote control Yeah. because And no hot water, right? no, again. So we can shower. We had the same problem at the other hotel this morning. The same for us. And we paid a lot. Oh, exactly, that's what I'm saying. Why is not working? Perché ci due mesi che funziona, che non funziona. Yes, I understand you, but we paid for... No, Why not? no. We paid for a room with the AC, with the hot water and with the internet. We paid a lot. And I paid for 2 nights here. Omul îmi spune pur și simplu că n-am plătit pentru asta, că n-am plătit pentru apă caldă, pentru aer condiționat. Îmi spune că el nu merge de 2-3 luni, ba merge, ba nu merge. Au o singură telecomandă pentru toate aparatele de aer condiționat, din câte înțeleg. You have 2 nights, yes? Yes, 2 nights here. And I paid for a room with what is AC. هذا يخدم هذا يستخدم هذا تديك اشتغلت تستخدم انرجي. So you have only one remote control for... What is name for where is your tent? It's there. تقول الناس يخدم الناس يخدم يدور الناس يخدم. ايطالياني. سكوزا. Ma ايطالياني. عزيز. راسي تزاينه داوي الباكاج دغيا. is the same remote control for It's you have for every tent I drop this. Dammi come si può fare funzione per la tenda di lui. Guarda un po', per, che serve alla Cosmin. per aprire c'è solo uno secondo me per tutti. Per tutti. Perché c'è la gente che lo porta. Te lo, Aspetta. no, te lo riporto dietro. Solo lo accendo e te lo riporto. Andate e te lo porta Perché a lui. te ti serve dopo. Perché io lo... 32, alzamelo un secondo al massimo. No, fidati, te lo riporto. Io lo apro, poi dopo lo Scusa, spengo. caro, come è il tuo nome? Sì, Andrea. Andrea, lo vuoi tu porta? Sì, ma noi siamo amici. Cioè, Ok. Sì, te lo... Non siamo arrivati là. Qua non c'è il cavo nel deserto con Quindi non c'è wifi, niente. Ce l'hanno in mezzo al deserto, ma qua che siamo in città no. non c'è wifi qua. Nu se vede nimic, nici măcar astea. Am plecat, mergem să mâncăm. Suntem pe poziții. Andreea, sigur. Iala. Ești pregătită? Am venit să mâncăm. Momentan grupul nostru nu are o masă. Avem o canapea, nu avem. Toată lumea mănâncă. Noi suntem abandonați. Da. Acolo văd un mic foc de tabără, nu ce ni s-a promis, dar mai așteptăm, încă nu tragem concluziile. Concluziile mâine seară, în ultima zi. Improvizează o masă și pentru noi. Super. Arată foarte bine. Ma veramente quella arancione sempre. Dovleac și orez, este bună, nimic de zis. Obio. Avem și cuscus cu legume, cartofi, cartoflecei, morcov.
This is for us and another piece there. Okay. Tagine. This is chicken tagine. Chicken and lemon. Yum. Arată foarte bine. Și avem din abundență. Dacă seara trecută am avut o porție din aceasta pentru toți, acum avem din abundență. Widely listened here in the desert. I didn't know that. I mean, it's been like 6 years I listened to Romanian music. I have friends who listen for Romanian music more than 6 years. I didn't know that. It's a surprise. Well, it's because they sing in Spanish, English, Yeah. and it has the rhythm. Yes. Maybe you also know Alex Mica? Yeah. Yes? Oh, that's a good one. We know everybody because we are from Romania. So. Okay. Bună dimineața, prieteni! S-a luminat, este prima dimineață în acest camping. Doar noi am mai rămas, toți au plecat, chiar și prietenii noștri. Aici mai sunt 2 persoane, dar au ieșit ceva mai devreme. Mergem să vedem răsăritul. Văd că este puțin înnorat, după care avem micul dejun. Cei care au plecat, cei care trebuie să plece, s-au trezit mai dimineață pentru că au avut micul dejun ceva mai devreme, pentru că imediat după au microbuzul către Marrakech. Noi de aici mergem către Fes. Nu știm exact unde vom merge. Unde mergem, Andreea? Da, bună întrebare. Cam așa sunt amplasate corturile. Avem de urcat. E greu. Cred că acolo mâncăm. Iar noi suntem aici, abandonați. Avem un hotel de 5 stele lângă noi, un altul în construcție acolo. Hămăsuță aici. O să explorăm mai mult pe zi, pe lumină, când o să fie și ceva mai cald. O să vedeți răsăritul, dacă o să avem parte de un răsărit frumos, după care micul dejun și vedem ce ne rezervă ziua. Este foarte, foarte frig. În cort a fost așa și așa, dar povestim mai multe după ce ne încălzim și noi. Se pare că în această dimineață avem ghinion. Sunt nori chiar în punctul culminant, așa că mare lucru nu vedem. Poate avem mai mult noroc mâine dimineață. Dromaderi, nu cămile, pentru că au o singură cocoașă. Cam așa arată micul dejun, cam asta a mai rămas și pentru noi, cred. Nu știu dacă asta e tot. Unt, marmeladă, brânză topită, iaurt, măsline, pâine, un fel de omletă, iar pâine și cam atât. Suc, cafea, lapte, nimic altceva. Aici avem miere de albină, până și ceaiul este rece. Acesta ar fi trebuit să fie fierbinte în mod normal. Cam așa arată micul lor dejun, măsline, pâine și iar pâine. Puțină omletă. Iar noi servim micul dejun cu această priveliște. Avem deșertul doar pentru noi. Vedem ce o să facem. Sunt câteva tururi care pot fi făcute de aici. Contra cost. O să luăm și noi un astfel de tur. Din câte am înțeles costă 40 de euro de persoană. Ar veni 80 de euro pentru a vedea anumite atracții turistice din zonă. Mergem
la granița cu Algeria. O să vedem o familie tradițională, cel puțin așa ni s-a spus, după care alte locuri. Așa că o să mergem pentru 4 ore într-un tur, după care revenim și o luăm la pas pe aici, explorăm. O să ne schimbe și camera, ne mutăm din această parte a campului în cea de acolo, unde am mâncat aseară, unde am luat micul dejun astăzi. Acolo au și acel mini foc de tabără. Turul nostru a început. It's a hotel or Yes. house? Hotel. Hotel. Yeah. And there another hotel. Yes, They there's built. another hotel. Yeah. Another hotel. And here. În mod normal și aici este tot deșert, motiv pentru care ei spun că ești în mijlocul deșertului, dar oamenii se gândesc că aceste corturi sunt în mijlocul dunelor de nisip, dar nu, sunt la margine. Ghidul nostru, șoferul nostru nu vorbește engleză deloc, asta este. Vedem cum ne descurcăm, ar trebui să vedem lucruri interesante, acum rămâne de văzut. Momentan ne-am oprit pentru a alimenta. 1,20 euro, văd litrul de motorină. Aici sunt parcate cămilele, între ghilimele, după spusele domnului. Este locul unde dorm și mănâncă. Aici avem șaua. Sunt foarte multe în condițiile în care marea majoritate sunt deja plecate. Este cald, în curând o să trebuiască să las geaca. Dromaderi, le spun cămile, dar au o singură cocoașă. You will wait here, yeah? Yeah. Ah, okay. Este o țeapă și aici, se putea să nu fie, se putea să meargă totul cum trebuie. Am plătit pentru un tur cu ghid și am primit un tur doar cu șofer, pentru că omul nu coboară din mașină, ne lasă, ne spune mergeți acolo, aveți 10-15 minute, după care mă găsiți aici. 2, 3, 4, 5, 6 văd, dar sunt mult mai multe, iar apa vine de acolo, vine pe aici. Locul acesta cred că este făcut doar pentru turiști. Nu este făcut pentru turiști, mă scuzați, pentru că văd localnicii, apă potabilă și aici avem apă. Sunt aproape prin tot deșertul, iar apa menține acest paradis, totul verde, oameni care vând suveniruri, diverse chestii. 5 euro un suvenir micuț și așa blochează apa să nu se ducă în stânga sau în dreapta, doar când este nevoie. Toată grădina este înconjurată de ziduri înalte, nu foarte înalte, dar sunt înalte pentru a împiedica nisipul să ajungă. Aici avem morcov, mai este o plantă pe care nu o recunosc, din nou morcov. Avem o gaură în zid, o poartă mai bine zis, iar în spate avem muntele de nisip, munți de nisip, dune de nisip, cât vezi cu ochii. Iar aici avem o oază de verdeață. Ca de fiecare dată, apa face minuni. Totul este diferit, parcă am fi într-o altă lume. Aerul este mult mai curat, respirabil. Cam așa ne petrecem noi Crăciunul. Astăzi este 25 decembrie, ziua în care filmăm. Toate femeile vin la apă. Ne-am întors în Merzuga. Aici trăiesc localnicii. Now you go with dunes. Dunes, ok. Ne spune domnul că acum vom merge pe dunele de nisip. Jeepul, avem muntele acolo în față. Pe aici se lucrează peste tot, se construiește. Așa sunt toate intrările în sate, în orașe, au aceste construcții, aceste porți impunătoare.
am părăsit orașul din nou. Mergem către dune. Dance! It's nice, yeah, we like. Foarte multe cabluri prin acest nisip pentru apă, curent. Am văzut multe panouri solare. Sunt puțuri, cum este și cel din față. Ai nevoie de puțină îndemânare pe aici. Yeah, that's nice. It's nice car dance. Facem drifturi pe nisip. Foarte frumos. Are experiență omul. Uș! Înapoi, nu mai vrea. A doua încercare. Cu noroc. Very good? Yeah, very good. Ești bine, Andreea? Foarte, foarte frumos. Acest lucru chiar merită făcut. Te frică? Nu, Acum chiar suntem în mijlocul deșertului Sahara. You are a good driver. Welcome. Very good. Welcome to the desert. În mijlocul deșertului Sahara. În acest moment sunt foarte, foarte puține persoane pe aici, foarte puțini turiști, pentru că marea majoritate, după cum v-am spus și dimineață, ajung seara după ora 17 și pleacă la ora 9, 9:30 maxim. Acum este ora 11, aproape miezul zilei, iar locul este demențial. Doar noi și șoferul nostru cu care abia ne înțelegem, dar omul e de treabă. Ce-i drept, i-am dat și bani, dar merită. Și nouă ne spuneau că nu sunt corturi în mijlocul deșertului. Ia brevițele, am ajuns la ele. That was nice. Vedeți corturile. Aici trebuia. Pentru asta am plătit. This is another camp, no? Yes, it's camp for tourists. Tourists. Ai înțeles, Andreea? Da. Noi pentru asta am plătit, să fim aici, în mijlocul deșertului. Să nu credeți că sunt eu nebun și exagerez atunci când mă plâng. Iar domnul aseară, proprietarul de acolo, ne spunea că nu există și că ne dă el o mașină să mergem prin deșert, iar dacă le găsim, ne plătesc ei toată excursia. Se referea la tot grupul. Iar asta surpriză, am dat peste corturi
Asta pentru că am închiriat un tur privat și am ajuns pe aici. Ceilalți din grup, cei de aseară, nu au de unde să știe pentru că deja au plecat. Nu văd aceste imagini. Dar noi, fiindcă am rămas, am văzut cum am fost mințiți pe față. Uitasem acel eveniment, acum că am văzut acele corturi, mi-am reamintit.